În numele Domnului Iisus Hristos, vă invit să deschidem serviciul divin din această după-amiază, cântând cu bucurie imnul 410, Iubirea ce ne face așa de fericiți. Vă invit să ne rugăm cu fratele Mircea. Din ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos, cu deplină recunoștință și mulțumire venim înaintea Ta și îți mulțumim din toată inima pentru toate binecuvântările pe care fiecare dintre noi le-am primit din partea Ta până în prezent. Amin. Îți mulțumim că în această după-amiază de sabat putem fi în locașul Tău de închinare, unde să putem să ascultăm din cuvântul Tău. Te rugăm, Tatăl Bun, să fii prezent în mijlocul nostru prin Duhul Tău cel Sfânt și să ne deschizi inimile ca să înțelegem solia pe care Tu dorești să ne transmiți. Amin. Te rugăm să binecuvântezi slujitorul pe care ne folosești și ajută, Tatăl Bun, că așa cum stăm aici odată să fim cu toții și în Împărăția Ta, unde să-Ți aducem laudă, cinste, închinare, în veșnicie, prin Domnul Iisus Te-am rugat. Amin. Amin. A fost și încă nu este gata, un sabat încărcat de bucurie și muzică. Nu mai avem în această după-amiază nici cor, nu mai avem nici instrumental, dar știți ce avem? Avem voci. Așa că vă invit să mai cântăm un imn și Elvis e pregătit să ne acompanieze frumos așa cum știe el să cânte. Așadar, vă rog dacă aveți vreo propunere să ne-o spuneți și să cântăm împreună spre slava Domnului. E cineva care are așa pe suflet un imn frumos? Vino la, îl căutăm imediat. Vino la 458. No la
Grăbește deci să devii sfânt, să fii cu Domnul curând. Fiind Domnul te așteaptă, ce bucurii poți avea, ca un izvor plin de viață, fie și inima ta. Grăbește, vii, nu întârzia, toți azi, dar Dumnezeu îți va da. Grăbește-te să devii sfânt, să Amin. Mulțumim și pentru propunere și pentru felul în care ați cântat. Se aude foarte frumos și se vede că avem pe inimă bucuria aceasta de a-L slăvi pe Dumnezeu. Sabatul acesta a fost plin de musafiri. Dimineața au fost mai mulți și la Amvon și în sală. De data aceasta sunt mai puțini în sală, dar avem la Amvon din nou musafir. Și ne bucurăm să-l avem în mijlocul nostru pe fratele Claudiu Șerban, care sigur a venit pregătit și dacă cumva a venit nepregătit, s-a pregătit repede. Așa că în această după-amiază avem bucuria să-L ascultăm pe Dumnealui și ne rugăm ca Bunul Dumnezeu să îi dea înțelepciune în ceea ce urmează să ne transmită. Pacea Domnului. Am vrut să fiu doar persoană care să participe la serviciu divin, având în vedere că eu aparțin comunității Urleta, fratele pastor Ștefan este pastorul nostru al bisericii și am vrut să mă întâlnesc în această după-amiază. Dimineața am fost în comunitatea Misilea, am crezut că îl găsesc acolo, dar mi-am dat seama, în Urleta nu este, la Misilea nu, poate îl găsesc la Mărășești. Și așa se face că în această după-amiază, poate nu întâmplător, ne aflăm împreună și credem că, într-adevăr, Dumnezeu are ceva pregătit pentru noi. Am încercat în ultima perioadă să nu mai fac planuri, să-L las pe Dumnezeu să facă planuri și acolo unde sunt solicitat, cu mare plăcere răspund. Nu știu cum a început anul pentru dumneavoastră, anul 2026. A trecut deja o lună. Pentru familia noastră a fost o pierdere, dar o pierdere în care speranța și-a făcut iarăși simțită prezența și chiar dacă a trebuit să stăm lângă cea care a fost mama noastră, Dumnezeu ne-a mângâiat și ne dă putere să mergem mai departe. Așteptăm cu dor acea dimineață a reîntâlnirii, când familia să fie reunită pe un nou pământ, unde să nu mai fie suferință, nici durere, nici moarte. Dincolo de aceasta, îmi dau seama că și dumneavoastră aveți o listă de priorități. Și ce frumos ar fi dacă pe lista noastră, pe primul plan, ar trebui și ar fi pusă împărăția lui Dumnezeu, pentru că toate celelalte lucruri ne vor fi oferite. Aș vrea să încep momentele acestea de meditație printr-o întâmplare din viața lui Albert Einstein. În anul 1922, el a primit premiul Nobel și se afla într-o vizită în Japonia, la un hotel, era cazat la Hotelul Imperial din Tokyo, și la un moment dat vine un curier să-i aducă un pachet. Băiatul care a transportat pachetul acela vrea să plece, dar Albert Einstein caută prin buzunare dacă are ceva să-i ofere. Își dă seama că nu are nimic prin buzunar, dar fiind la masa din hotel, erau șervețele acolo, un instrument de scris și l-a reținut puțin. Mai așteaptă puțin, scriu câteva cuvinte. Și sper că aceste cuvinte, a scris 2 bilețele, într-o zi să valoreze mai mult decât un bacșiș obișnuit. Anul 1922. După 100 de ani, în Ierusalim, se face licitație pentru cele
2 bilețele pe care Albert Einstein a scris ceva legat de fericire. Aveți idee cu cât s-a vândut? Oamenii așteptau poate undeva 6.000, 8.000 de dolari să valoreze. Erau totuși o sumă destul de mare, pe 2 șervețele scrise o teorie a fericirii. Surpriza a fost că pe primul bilet el a fost licitat la suma de 1.560.000 de dolari. Sigur, ne interesează oare ce-o fi fost scris pe biletul acela, o să aflăm imediat. Iar al doilea, o propoziție mai scurtă, 250.000 de dolari. Ce conțineau aceste bilețele sau șervețele de la masa restaurantului? Pe primul, o viață simplă și liniștită aduce mai multă fericire decât căutarea succesului într-o neliniște constantă. Adevărat? Adevărat, dar știam și noi lucrul ăsta. Chiar 1.560.000. O viață simplă și liniștită aduce mai multă fericire decât căutarea succesului într-o neliniște constantă. Iar al doilea, acolo unde este dorință, există o cale. Și într-adevăr, când îți propui un obiectiv, ai motivație suficientă, găsești și mijlocul de a-l atinge. De ce am amintit lucrurile acestea? Pentru că aș vrea să privim puțin la un alt aspect care e menționat pe paginile Bibliei. De data aceasta nu un om de știință scrie, ci chiar Dumnezeu. Au fost momente în care Dumnezeu a scris și a lăsat scris ceva omenirii. Nu doar cele care au fost vorbite, pentru că scriitorii Bibliei, inspirați de Duhul Sfânt, au preluat și avem noi astăzi întreaga Biblie. Dar au fost momente specifice în care Dumnezeu chiar a scris. Puteți să-mi dați exemplu? Cele 10 porunci. Mulțumesc. E cel mai elocvent exemplu. Un altul? Mai sunt? Domnul Iisus a scris. Mulțumesc. În Noul Testament îl găsim că scrie pe pământ. Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Mai sunt și altele? La Belșațar, mulțumesc. În cartea lui Daniel avem acolo 4 cuvinte care au schimbat omenirea. Le vom analiza pe scurt și mai adaug încă unul. Intuiți care o fi? Acela în care Dumnezeu a scris și scrie. Scrie și în inima noastră. Mulțumesc. Am amintit, da? Mulțumesc foarte mult. O să... Excelent, excelent, da? Bun. Le vom lua pe rând și cu aplicații practice în viața noastră. Într-adevăr, știm că Dumnezeu a scris cu mâna pe piatră. Acum, când Moise coboară de pe munte, știm secvența, nu intru în detalii, muntele Sinai, și vede poporul, ce face cu tablele care erau scrise chiar cu degetul lui Dumnezeu? Le sparge. Acum există o confuzie aici. A doua oară, când el se urcă pe munte, cine a scris pe celelalte table confecționate de Moise de data asta? Mulțumesc, da, perfect. A doua oară, primit din partea lui Dumnezeu, Moise le-a confecționat, dar scrisul, mulțumesc, scrisul a fost din partea lui Dumnezeu. Bun. Eu voi scrie pe ele cuvintele care erau, pe cele dintâi pe care le-ai spart. Ce valoare dați dacă niște cuvinte scrise de un savant, Albert Einstein, au costat atât de mult? Într-o perioadă doar de 100 de ani de la data scrierii lor. Cât ar trebui să valoreze cele 10 porunci pe care noi le avem astăzi în viața noastră a oamenilor? Greu de estimat. Cum ar fi arătat lumea dacă toți oamenii s-ar fi raportat la acest decalog? Și în esență, nu doar la suprafață, așa cum Domnul Iisus Hristos ne-a învățat. Cu siguranță lumea ar fi fost altfel. Da, din nefericire, lucrurile astea nu s-au întâmplat, pentru că oamenii, în general, au alte criterii în momentul în care trebuie să facă alegeri, să ia decizii. Cei mai mulți ei nu se raportează la ce a spus Dumnezeu, ce a scris, ci merg, toți fac așa, pe baza culturii.
Există o altă sursă, la fel de nesigură, tradiția. Dintotdeauna am procedat așa. O altă sursă mi s-a părut logic, sunt oameni raționali, oameni care gândesc, dar știți că și gândirea are limitele ei, de multe ori. Și ultimul reper, așa am simțit că este bine, pe baza emoțiilor se iau hotărâri. Ce trist, când avem lucruri atât de sigure, ca o ancoră la care ne putem raporta, alegem altele care sunt ca un nisip mișcător. Acum, știți că au fost națiuni, popoare, care au încercat să implementeze aceste standarde divine la nivelul societății. Statele Unite ale Americii au prosperat datorită acestor idealuri înalte pe care le-au avut. A existat o inițiativă recentă din partea unui stat din America. Fiecare sală de clasă din școlile de stat, de la grădinițe până la universități din Louisiana, trebuie să aibă un poster pe care să fie scrise cele 10 porunci biblice cu corpuri de litere mari și ușor de citit. Știți cum au reacționat cei mai mulți la inițiativa aceasta legislativă? Comentarii, destul de multe. Ni se restrânge libertatea religioasă, nu e conform Constituției și câte alte lucruri care au devenit așa un reproș. Ce să mai punem noi aceste cuvinte valoroase să le cunoască și copiii? Auziți, atentat la libertatea religioasă. Trist, da? Dar știți care e partea și mai tristă? Pentru că ne folosim de Biblie ca să eliminăm anumite lucruri din cele 10 porunci. Cât de mulți teologi astăzi nu aduc argumente biblice ca să demonstreze că o poruncă sau alta nu mai e valabilă în timpul nostru. Și știți la ce mă refer. Dar Domnul Iisus Hristos a spus foarte clar, să nu credeți că am venit să stric legea, am venit nu să stric, ci să împlinesc. Într-adevăr, legea Domnului este desăvârșită, este sfântă, porunca este sfântă, dreaptă și bună. Și mai am un verset așa frumos, cheie, legat de standardul acesta divin, căci dragostea de Dumnezeu stă în ce anume? În păzirea poruncilor Lui. Și cum sunt poruncile Lui când primim sursă divină? Poruncile Lui nu sunt grele. Da, prin legea lui Dumnezeu am primit o mare lumină, un citat inspirat. Această lege este standardul după care ne va fi măsurat caracterul. Omului îi se cere să se conformeze acum cerințelor ei și va fi judecat potrivit ei în ziua cea mare a judecății. Într-adevăr, suntem mântuiți prin har, dar harul ce ne învață? Să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești. Oare e posibil, e un subiect controversat și între teologii bisericii noastre, e posibil să fii desăvârșit? Nu încerc o aprofundare a acestui subiect, dar folosesc doar versetul acesta pe care Domnul Iisus Hristos l-a menționat. Voi fiți dar desăvârșiți, după cum și Tatăl vostru cel ceresc este desăvârșit. Citeam o statistică tot legată de Statele Unite ale Americii. Ce s-ar întâmpla dacă doar 99,9% înseamnă suficient de bine? Și sunt luate câteva domenii. Primul e legat de apelurile telefonice. Dacă 99,9% ar fi suficient de bine și rămâne marja aceea mică, câte apeluri ar fi conectate greșit, apeluri telefonice, într-un minut? 1314 apeluri telefonice ajung în alte direcții. Formăm un număr și ne trezim că răspunde altă persoană. Un alt aspect. Dacă privim puțin viața în spital, în maternitate, 13 bebeluși vor fi încredințați zilnic altor părinți în maternități dacă 99,9% ar fi suficient de bine. Ar fi plăcut să pleci cu altcineva de acolo? Nu.
20.000 de rețete medicale vor fi scrise greșit în fiecare an. 20.000 de rețete. Vă dați seama ce se întâmplă cu un pacient care primește o altă rețetă, da, medicamentele de pe o altă rețetă în dreptul lui. Satana caută în continuu să înșele pe urmașii lui Hristos cu sofismul lui fatal că este imposibil să iasă învingători. Acum, nu prin forțele proprii, dar atunci când ne raportăm la acea sursă divină prin care primim putere, cu siguranță, lucrurile acestea pe care Dumnezeu ni le cere vor fi ușor de îndeplinit. Și de asemenea, citatul continuă, Iisus pledează în favoarea lor cu mâinile sale rănite, cu trupul său zdrobit. El le spune tuturor urmașilor săi, harul meu îți este de ajuns. Nimeni deci să nu considere că propriile defecte sunt iremediabile. Prin harul lui Dumnezeu și timpul acesta special pe care îl trăim, ne este desemnat pentru a rezolva și această problemă. Așadar, nu te îngrijora cu privire la ceea ce nu înțelegi din Biblie. Fii îngrijorat pentru ce înțelegi și nu trăiești. De multe ori ne irosim timpul pe pasaje greu de interpretat, dar lucrurile clare sunt lăsate deoparte și nu ajungem la idealul pe care Dumnezeu îl așteaptă din partea noastră. Cel de-al doilea punct al meditației e legat de cele 4 cuvinte pe care Dumnezeu le-a scris cu mâna pe zid. Cunoaștem contextul, nu intru prea mult în detalii, Imperiul Babilonian. Și acele 4 cuvinte subliniază câteva lucruri. Anunță detronarea regelui și sfârșitul unei mari puteri mondiale. Doar 4 cuvinte. Duc la umilirea membrilor unui ordin religios respectat și sunt chemați oamenii să descifreze ce scrie pe zidul acela. Greu de înțeles. Au confirmat încă o dată suveranitatea lui Dumnezeu într-un moment în care majoritatea oamenilor le acordau prea puțină considerație. Și până la urmă, ce vroia împăratul să dovedească? Faptul că nimic nu era prea sfânt ca să nu fie atins de mâna lui. Iarăși, versete din Daniel, suntem familiarizați cu ele, dar un gând din Cartea Profeți și Regi spune astfel: departe de Belșațar era gândul că un martor ceresc era de față la petrecerea lui idolatră, că un observator divin, necunoscut, privea la scena profanării, auzea petrecerea hulitoare și vedea idolatria. Mi-am pus întrebarea câte lucruri ar rămâne nefăcute, nerostite, dacă am fi conștienți că în permanență cineva este lângă noi, nevăzut. N-am inclus aceasta în prezentare, dar citeam din cărțile lui John Maxwell, un autor de carte creștină, dezvoltare personală și așa mai departe, în care povestea că se afla într-o sală imensă, oamenii îl ascultau, dar erau preocupați de diverse lucruri. Unii se mai uitau la mesajele din telefon, alții citeau ceva din cărțile care mai le aveau la dispoziție, până când cineva intră pe ușa aceea de lângă scenă. Erau reprezentanții televiziunii locale. Au zis că în localitatea lor a venit John Maxwell, vestitul orator, și au vrut să ia câteva cadre. Când au ajuns pe scenă, John Maxwell a văzut schimbarea celor care erau prezenți și ascultau. Schimbare 100%. Toți erau atenți, și-au aranjat frumos părul, da, hainele, 100%. De ce? Pentru că cineva, da, îi înregistra, îi filma. Mi-am pus întrebarea, cum ar fi fost viața noastră trăită până acum sau de aici încolo, dacă am fi conștienți că, într-adevăr, un martor ceresc este de față în fiecare clipă a vieții noastre. Cu siguranță alta ar fi perspectiva aceasta. Cele 4 cuvinte le știm, nu intru în detalii, numărat, cântărit, împărțit. Numărat înseamnă că Dumnezeu ți-a numărat zilele domniei și a pus capăt, dați seama, o împărăție mondială, un imperiu mondial. Cântărit înseamnă că ai fost cântărit în cumpănă și ai fost găsit ușor. Împărțit înseamnă că împărăția ta va fi împărțită și dată mezilor
și perșilor. N-au trecut multe ore de la verdictul acesta și deja armata medo-persană a pătruns într-o cetate invincibilă din punct de vedere uman și nu mai intru în detalii legate de istorie și ce a urmat. Acele cuvinte s-au împlinit. Chiar în noaptea aceea, Belșațar, împăratul Haldeilor, a fost omorât. 4 cuvinte simple, dar venite nu de la un om, ci de la Dumnezeu, au schimbat lumea. Și o aplicație practică la viața noastră. Astăzi, în anul 2026, indivizi și popoare sunt puși la încercare cu ajutorul balanței din mâna aceluia care nu face nicio greșeală. Toți își hotărăsc soarta prin ce anume? Prin propria lor alegere. A treia secvență. Dumnezeu a scris cu mâna pe pământ. Știm episodul, cărturarii și farisei aduc o femeie prinsă în prea curvie, au pus-o în mijlocul norodului și au zis lui Iisus: Învățătorule, femeia aceasta a fost prinsă chiar când săvârșea prea curvia. Moise, în lege, ne-a poruncit să ucidem cu pietre pe astfel de femei. Tu, dar, ce zici? Și ce face Domnul Iisus Hristos? Scrie. Scrie pe pământ. Spuneau lucrul acesta ca să-l ispitească și să-l poată învinui, dar Iisus a plecat în jos și scria cu degetul pe pământ. Ce scria pe pământ? Iarăși, teologii încearcă diverse versiuni, nu intru în detalii. Avem o sursă frumoasă, sigură, pe lângă Biblie, da? Ce scria cu degetul pe pământ? În cartea Hristos, Lumina Lumii, spune: Iisus a scris pe pământ, cu litere citețe, păcatele secrete ale învinuitorilor femei, de la cel mai bătrân până la cel mai tânăr. Observați, e un contrast. Legea sau standardul divin scris pe piatră, păcatele scrise, da, pe piatră greu le mai poți șterge, da? Dar pe pământ, pe nisip, lucrurile se pot rezolva ușor. Bun, am luat o lecție foarte importantă de aici și cred că o știți și dumneavoastră. E un paradox între Domnul Iisus Hristos, cum s-a raportat la oameni, și modul în care noi ne raportăm la ei. Domnul Iisus Hristos a urât un singur lucru, și anume păcatul. În schimb, a iubit pe păcătos. Știți ce facem noi oameni? Am schimbat ordinea. Noi, tocmai invers. Iubim păcatul și urâm păcătosul. Iar prin verdictul pe care Domnul Iisus Hristos l-a dat, apare foarte clar ideea: nu a încurajat păcatul, du-te și să nu mai păcătuiești. Iisus n-a înfrumusețat niciodată păcatul și nici n-a micșorat urăciunea faptelor criminale, dar El nu a venit să o sândească, ci să conducă pe păcătos la viața veșnică. Ce minunată speranță găsim în această atitudine. Și câți oameni care au avut lucruri făcute în trecut, ajung astăzi să fie martori vii pentru Dumnezeu și pentru transformarea care a avut loc în viețile lor. Așadar, dacă cea mai mare nevoie a noastră ar fi fost tehnologia, Dumnezeu ne trimitea un om de știință. Dacă cea mai mare nevoie a noastră ar fi fost banii, Dumnezeu ne trimitea un economist. Dacă cea mai mare nevoie a noastră ar fi fost plăcerea, Dumnezeu ne trimitea un om al divertismentului. Dar, pentru că cea mai mare nevoie a noastră a fost cea a salvării, Dumnezeu ne-a trimis un mântuitor. Minunată veste. Rezultatul modului în care Domnul Iisus Hristos a abordat acea scenă, femeia adusă la pocăință a devenit una dintre cele mai devotate ucenice ale lui Iisus. Ea a răspuns la iertarea și milostivirea sa prin iubirea și adorația ei dezinteresată. Mă aflam într-o librărie pe care o vizitam des și o vizitez încă, Stefanos din București, și pe rafturile acelea văd la un moment dat o carte care nu avea titlul scris cu litere, ci cu cifre.
mai rar așa ceva, să vezi o carte, coperta, autorul e Max Lucado și titlul era 3, 2 puncte, 16. Acum, noi suntem familiarizați, nu e greu să înțelegem ce se află în conținutul. Intuiți, da? E ușor. Ioan 3 cu 16. De ce oare acest verset e versetul de aur? Îl cunoaștem, îl știm. Pentru că el conține cele mai multe superlative din întreaga Scriptură. Observați? Sunt câteva, 2, 4, 6, 8, 10 menționate aici. Da? Cel mai mare sacrificiu. Ce putea fi oferit oamenilor mai mult decât Fiul lui Dumnezeu? Îngerii s-au oferit ei să vină pe planeta noastră, dar nu era suficient. Dacă ne uităm la cel mai mare privilegiu, oricine crede în El, cea mai mare salvare, da, din orice, condiția cea mai simplă a crede și cel mai mare dar, și anume nu câțiva ani pe pământul acesta, și ce recunoscători sunt celor care ne mai oferă ceva pe pământul acesta, să mai trăim, mai ne prelungește viața, dar oferta aceasta, viața veșnică. Și cel mai scump cadou, într-adevăr, Iisus. Ce bine ar fi dacă am meditat mai des la scenele acestea din viața Domnului Iisus Hristos, pentru că, privind, suntem într-adevăr schimbați. Și am ajuns la ultimul punct al prezentării. Dumnezeu scrie în cartea vieții. Avem în Evanghelie, Luca 10 cu 20, totuși, să nu vă bucurați de faptul că duhurile vă sunt supuse, ci bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. Ce frumos acest aspect! Citeam o știre la un moment dat că un bărbat din Londra obișnuia să joace foarte des la loterie. 6 din 49. Știți jocul. Eram pe undeva prin Brăila, mă ocupam de școala postliceală sanitară de acolo și locuința conferinței a pastorului era chiar la un bloc care avea sediul, da, unde se dădeau bilete de loterie și vedeam de multe ori câștigurile la 6 din 49, colosale, mi-era greu să le și citesc acolo. Să găsești acele 6 numere din 49 și dacă le-ai identificat, iei suma cea mai mare. Bun. Acest bărbat, ani de zile, avea aceleași numere în Londra. Da? Care erau numerele lui? Numere preferate. 14, 17, 22, 24, 42, 47. Privea știrile duminica. Și când se uită la știri, numerele mele. Dar știți ce a făcut el? A uitat în acea zi să se ducă și să completeze biletul acela cu numerele acestea. Suma pe care a pierdut-o a fost de 2 milioane de lire. Dați seama, 2 milioane de lire sterline. Știți ce a făcut? Și știrea e reală, da? Și-a pus capăt zilelor. Nu e posibil să pierd 2 milioane de euro când eu aveam numerele acestea. Doar în ziua aceea nu m-am dus să le bifez acolo, să mai iau un bilet. Nu e normal ce a făcut omul acesta, nu? Pentru 2 milioane de euro îți pierd viața. Dar vreau să aduc în atenție ceva. Legat de cartea aceasta a vieții și de numele care e scris acolo și consecința faptului dacă numele noastre nu se găsesc scrise în cartea vieții. Într-adevăr, nimic întinat, spune în cartea Apocalips, nu va intra în cetatea aceea. Nimeni care trăiește în spurcăciune și în minciună, ci numai cei scriși în cartea vieții mielului. Și vor apărea niște regrete, dar din nefericire vor fi târzii. Regrete târzii. Și apropo, știm expresia aceasta, plânsul și scrâșnirea dinților. Arată regrete amarnice, da? În ce context au fost puse acestea? E adevărat că Domnul Iisus Hristos le-a adresat, dar când va fi acel plâns și în dreptul cui? Bun. Când vom vedea pe Avram, pe Isaac și pe Iacov și pe toți prorocii în împărăția lui Dumnezeu și continuă. Ce spune în continuare? Iar pe voi scoși afară. Vă dați seama, una e să pierzi 2 milioane de lire sterline și altceva e să pierzi veșnicia.
Fiecare nume este amintit. Fiecare caz este cercetat în detaliu. Unele sunt acceptate, altele sunt respinse. Numele celor care au păcate rămase în rapoarte, păcate de care nu s-au pocăit și deci nu sunt iertate, sunt șterse din cartea vieții, iar raportul faptelor lor bune este șters din cartea de amintire a lui Dumnezeu. Este numele meu scris în cartea vieții? Este numele dumneavoastră scris acolo? Unele cărți ne-au fost date pentru informare și inspirarea noastră, dar Biblia ne-a fost lăsată pentru transformarea noastră. Ce mijloc deosebit avem la dispoziție în acest timp de har ca să-l folosim, iar caracterele noastre să reflecte cât mai fidel caracterul Domnului Iisus Hristos. Aș vrea să închei printr-o ultimă relatare. Cu siguranță ați auzit de lagărele naziste. Câte milioane de oameni, de evrei au pierit acolo. Teribil. Știți, când am parte de momente grele și dificile în viață, știți ce fac? Deschid și citesc relatări din perioada aceea. Și când compar ce traversez eu, chiar dacă mi se pare enorm de greu, cu ce au suportat oamenii aceia, mi se par nimicuri lucrurile acestea. Bun. Într-adevăr, 5-6 milioane de evrei au pierit, cam jumătate în lagăre, ceilalți în execuții în masă, în ghetouri și în marșuri ale morții. În perioada aceea au fost și eroi care au încercat să salveze. Și probabil ați auzit de o listă specială pe care au fost scrise în jur de 1100-1200 de nume. Lista lui Oskar Schindler. Omul acesta conducea o fabrică și a riscat foarte mult. Nu doar averea, ca să ia ca și angajați, nu mai a persoane libere, ci să ia din cei care trebuiau să intre la camerele de gazare, în lagările acestea de concentrare. Și a luat foarte mulți. Dar doar aceia care s-au aflat pe listă, aceia au fost preluați. Într-adevăr, omul acesta și-a pus la dispoziție totul ca să salveze. Și a salvat în jur, spuneam, de 1200 de persoane. Unul din cei salvați a fost acest profesor din Polonia. El a fost prins ca și prizonier în armata nazistă și trebuia să intre în lagările acelea naziste să fie exterminat. Dar, prin mama lui, ajunge și e preluat într-o fabrică de-a lui Oskar. Și în felul acesta e salvat. Și el ce a făcut? Ulterior spune că dacă Oskar Schindler mi-a redat viața, eu am încercat să-i ofer nemurirea. A făcut tot felul de studii, a strâns date, le-a oferit unui scriitor din Australia, acela a scris o carte. Pe baza acelei cărți, ulterior a fost turnat un film care a primit 7 premii Oscar. Un film renumit. Dar ce am constatat? Pentru că astăzi cei care vor să viziteze fabrica lui Oscar o pot face. A devenit deja muzeu. Și acolo sunt menționate toate numele celor care au fost salvați. Acesta se află, da, în Cracovia. Mai departe sunt imagini pe care le vedeți, biroul în care omul acesta a lucrat și, surprinzător, la mormântul lui, a fost singurul care a fost acceptat în cimitirul evreiesc, singurul dintr-o altă nație, da? Și apare salvatorul de neuitat a 1200 de evrei persecutați. Ce mult a contat să fii pe lista acestui om. Dar vă dați seama cât de mult contează să fim, ca numele noastre să fie scrise în Cartea Vieții, un contrast izbitor. Acesta a putut să ofere câțiva ani, zeci de ani și chiar familiile celor care au fost salvate numără în prezent vreo 8.000. Deci de la cei care au fost salvați și-au întemeiat familii și încă oamenii aceia sunt recunoscători acestui personaj că le-a salvat bunicii sau părinții sau străbunicii, da? Dar ce minunat este că avem un Mântuitor care ne oferă nu doar perspective pe pământul acesta în anul 2026 sau dincolo, ci ne oferă o perspectivă minunată. Un pământ care să nu mai fie lacrimi, suferință și moarte. Dumnezeu să ne ajute ca în timpul acesta de har pe care îl avem,
să-l folosim la maxim, pentru că Spurgeon spunea, pierzând timpul de azi, poți pierde veșnicia. Așadar, să folosim la maxim fiecare clipă de har care ne-a fost oferită, să ne raportăm la standardele divine, să implementăm în viața noastră acele principii și să privim des la caracterul Domnului Iisus Hristos, privind suntem schimbați, iar într-o zi să putem să-L întâmpinăm pe Domnul Iisus Hristos cu bucurie pe norii cerului. Amin. Mulțumim pentru mesaj, pentru cuvintele acestea și Domnul să facă așa încât ele să rămână în inimile noastre. Vă invit să cântăm pentru închiderea serviciului divin din această după-amiază imnul 473, Salvat aproape. Cu fratele meu, Iulian, ne vom ruga la final. Până când pregătim așa cum ne-am obișnuit, Ovidiu, cred că nu e greu, da? Leagă-ne, Doamne, că așa trebuie să încheiem, da? Acum am învățat și eu. Vreau să transmit mulțumiri și aprecieri pentru cele 3 persoane care deja au adus ceva pentru Casa Iosif din capitală. 3 până acum și deja sunt în mașină la Costi. Iar surorile sunt sora Luminița, că a oferit foarte repede, vă dați seama, nu a trebuit să-l caute mult.
Sora Cornelia și sora Lia, am înțeles, da? Este posibil ca unii dintre dumneavoastră să nu aibă acasă ceva de dat din obiectele anunțate. Ar vrea să ajute, dar nu avem o pătură de dat sau o pilotă sau bocanci de iarnă și totuși vrem să ajutăm, dar nu avem obiectele să le oferim. Se poate și să oferim bani și cumpără în drum spre București ce trebuie. Se poate și așa. Dar cu rugămintea că banii să-i oferiți sorei Sidonia ca să-i înregistreze la binefacere. Și sora Sidonia, apoi suma adunată, o oferă lui Costi și sorei Luminița pentru a cumpăra ce trebuie. Așadar, dacă vreți să faceți și lucrul acesta și puteți să ajutați în acest fel, până nu plecați, rezolvați cu sora Sidonia și aspectul acesta. Vă mulțumim tuturor pentru prezența la biserică în acest sabat, mulțumim lui Claudiu pentru cuvântul pe care ne l-a oferit și îl așteptăm și cu altă ocazie. Probabil că îi vom lansa și o invitație oficială ca să fie un sabat întreg și bunul Dumnezeu să fie cu noi toți în săptămâna care urmează. Aveți grijă că se anunță frig din nou. Frig din ăla mare. Așa, demn de numele lunii februarie. Știți cum îi spune, da? În popor. Gerard. Așa că se anunță frig demn de luna lui Gerard. Să ne poarte Domnul de grijă și să fim bine cu toții, să ne putem reîntâlni cu bine sabatul viitor, când vom fi din nou împreună, că este primul sabat al lunii februarie. Până ne vedem, Domnul să ne poarte de grijă tuturor. Leagă-ne, Doamne, pe toți împreună, cu lanțul ce nu pot fi rupte. Leagă-ne, Doamne, pe toți împreună, o leagă-ne în dragostea Ta. Leagă-ne, Doamne, pe toți împreună, cu lanțul ce nu pot fi rupte. Leagă-ne, Doamne, pe toți împreună, o leagă-ne în dragostea Ta. Amin. Să rămână binecuvântat.